Anton mergea pe strada centrală a orașului, uitându-se sub picioare. Practic, fugise dintr-o cafenea, unde sora lui, Elena, îi programase o întâlnire pentru seara aceasta. Din nou, ea făcea asta. Din nou încerca să-l prezinte unei alte prietene de ale ei. Anton știa că era o acțiune planificată. Nu doar Elena, ci și alți membri ai familiei încercau cu perseverență, de câțiva ani, să îndeplinească misiunea soției lui Antonov, cu orice preț. Din cauza acestei obsesii a rudelor, Anton se trezise de mai multe ori în situații extrem de incomode. Ca astăzi, de exemplu, Elena îl invitase la cafenea, pretinzând că discută despre organizarea jubileului mătușii lor comune. Dar nu venise singură. Era însoțită de o fostă colegă de clasă. O fată minunată, cu educație și un loc de muncă la judecătorie. Angelina. Ce nume! Imediat l-a luat pe Anton în mreje. Tânărul și-a dat seama, din primele momente ale întâlnirii, ce se întâmpla. Nu-i plăcea să se simtă ca un premiu valoros pe care femeile îl vânează. Da, era logodnic, ceea ce conta în orașul lor. Avea un apartament în centru, o mașină scumpă, un loc de muncă prestigios. Anton lucra ca programator la o companie locală de petrol, al cărei nume era asociat în mintea orașenilor cu respectabilitatea și bogăția. Salariul era mare, perspective excelente, un trai bun. Și toate acestea le obținuse singur. Desigur, a trebuit să muncească din greu. Încă din școală. Voia să se distreze, să se joace jocuri pe computer și să joace fotbal cu băieții. Dar Anton a învățat. A rezolvat variantele de examene, a urmat cursuri online. Își perfecționa nivelul, își creștea profesionalismul. Pentru că înțelegea că nu se putea baza pe nimeni. Părinții lui erau oameni cinstiți, muncitori, dar complet obișnuiți, fără bani și fără relații care să-i ajute să-și plaseze singurul fiu într-o universitate prestigioasă. Și Anton dorea să meargă la universitate. Dorea, în perspectiva bogăției, a independenței financiare, dar nici măcar asta nu era cel mai important. Încă din clasele superioare, Anton a înțeles că tehnologiile IT erau domeniul său. Îl atrăgeau, reușea în multe. Îi plăcea să se cufunde în această lume. Îi plăcea să creeze, să descopere ceva nou. Dar pentru a ajunge într-o astfel de universitate, trebuia să muncească. Tânărul înțelegea perfect. În general, eforturile lui Anton au dat roade. A fost admis la Universitatea din capitală pe specialitatea dorită. A studiat la Moscova. Ar fi putut rămâne acolo. Avea opțiuni, dar tatăl său a început să aibă probleme de sănătate. Nu s-a putut decide să-și lase părinții singuri. A revenit. Dar a obținut cu ușurință un loc de muncă în orașul natal, la o companie de petrol, care pentru mulți era un vis imposibil de realizat. Acum, rudele îl puneau pe Anton ca exemplu pentru copiii lor. Chiar și Elena, verișoara lui de aceeași vârstă, care în adolescență îl tachina pe fratele ei pentru pasiunea lui pentru studiu, acum îi demonstra în mod constant respectul ei. Și periodic îi amintea că nici ea nu ar fi împotrivă să lucreze la acea companie. Dar Anton nu putea să o ajute cu nimic. Aici erau necesari specialiști de înaltă calitate. Elena terminase o universitate comercială, obținuse diploma de economist și a început să lucreze ca vânzătoare într-un centru comercial. Pentru că s-a dovedit că nu putea lucra în domeniul ei, nu avea suficiente cunoștințe. Și nici nu era pentru ea. În schimb, în timpul studiilor, Elena nu s-a refuzat distracțiilor și petrecerilor studențești, fără a uita să râdă de fratele ei tocilar. Elena s-a căsătorit devreme, a născut un fiu, a divorțat. Mama ei o ajuta să-și crească copilul. Tatăl băiatului dispăruse. Din ceea ce știa Anton despre acel om, a fost chiar mai bine. În general, Anton îi părea puțin milă lui Elena. Ea visa de tânără la o viață frumoasă, dar lucrurile nu au mers așa cum și-a dorit. O mamă singură, care lucrează ca vânzătoare de papeterie pentru un salariu mic. Bine că rudele o ajutau să-și crească fiul. Nu era singură. Dar Elena îl deranja pe Anton și prin faptul că, dintr-un motiv oarecare, se considera îndreptățită să se amestece în viața lui personală. Elena, ca și toată familia, nu era mulțumită de faptul că un bărbat atât de tânăr și promițător nu se căsătorește. La mesele de familie, singurătatea lui Anton era subiectul numărul 1. De obicei, Elena era cea care începea. În stilul ei caracteristic, glumea și făcea haz de necaz. Așa era umorul ei. Unchii și mătușile imediat preluau subiectul.
Iar chiar și părinții lui Anton se lăsau influențați de starea generală, deși considerau, nu fără temei, că fiul lor era un om adult și independent, care dovedise că știe să ia decizii corecte. Ce? Aștepți o prințesă? Zâmbea Elena. Ți-ai imaginat o fată ideală. Uite, ai trecut de 30 de ani și dacă mai aștepți puțin, va fi prea târziu. Rudele adulte preluau cu plăcere subiectul. Pe Anton se revărsau sfaturi și învățături. Tot același lucru. Un bărbat trebuie să aibă o familie. Bărbatul trebuie să se așeze la casa lui la timp. Un om căsătorit are un statut complet diferit. Viața de burlac nu duce la nimic bun. Și alte prejudecăți de acest fel. Anton zâmbea politicos, încercând să schimbe subiectul. Nu-l deranja atât de mult, cât îl apăsa. Nu-i plăcea deloc că viața lui personală era invadată în acest mod. El însuși nu era împotrivă să-și întâlnească, în sfârșit, jumătatea. Tot ce îi trebuia pentru a-și întemeia o familie avea cu adevărat. Și apartament, și mașină, și un salariu mai mult decât solid. Dar nu se lega cumva. Anton avusese relații serioase în perioada în care studia la Moscova. Ecaterina părea ideală. Frumoasă, delicată, veselă, foarte grijulie. Au locuit împreună în apartamentul pe care Anton îl închiriase. Ecaterina lucra ca asistentă medicală într-o clinică privată. El studia și lucra partime, scriind programe simple contra cost. Se descurca destul de bine cu această activitate simplă. Nu doar că îi ajungea pentru necesității, dar și pentru distracții. Ieșiri la cafenele și restaurante, shopping, toate acestea îi plăceau foarte mult lui Ecaterina. Părea că erau făcuți unul pentru altul. Ecaterina îl înțelegea pe Anton dintr-o privire și era de acord cu el în tot. Și el se întreba cum e posibil. Fără certuri, fără conflicte, fără dispute. Apoi s-a dovedit că Ecaterina se comportă așa cu bărbații de care are nevoie pentru ceva. Știe să se adapteze, să-i facă să se îndrăgostească de ea, să se prefacă a fi ceea ce vor ei să vadă. Și, desigur, în cele din urmă, Ecaterina a plecat de la un student nu prea sărăcuț, dar totuși student, la un om de afaceri deja realizat. Noua ei iubire îi putea oferi mult mai mult decât Anton, care își dedica o mare parte din timp studiului. Ce să mai zici? Fata nu s-a obosit cu alegerile. Anton a suferit mult după despărțire. O vreme, nu-i mai trebuiau relații. I se părea că toate fetele sunt așa. Se prefac abil pentru a obține ceea ce le trebuie. Privesc bărbații exclusiv ca pe o resursă. Și credința în dragoste aproape că dispăruse. Apoi, desigur, Anton și-a revenit, s-a liniștit. A devenit mai ușor să trăiești și să respiri. Amintirile despre Ecaterina nu mai provocau durere în piept. Tânărul a încercat din nou să-și lege relații. Se întâlnea cu fete, mergea la întâlniri, dar niciuna dintre acestea nu-i provoca sentimente deosebite. Deși Anton dorea să simte emoții care să-i amintească, măcar vag, de cele pe care îi le oferea Ecaterina. Totul era diferit. Aceste fete îi păreau străine, oarecum reci. Unele dintre ele încercau foarte mult să-i placă lui Anton și făceau multe pentru asta. Tânărul se simțea stânjenit să privească eforturile lor. Se simțea ca un fel de răufăcător. Dar inima nu ascultă de rațiune. Nu era chimie, nu erau sentimente puternice. Și asta îl îngrijora serios pe Anton. Începuse să se gândească că este un om care iubește o singură dată. A întâlnit-o pe Ecaterina, a iubit-o din toată inima. Ea l-a trădat, a avut relații cu alții pe la spatele lui Anton, alegând cea mai bună variantă. A ales, a plecat. Și ce? Asta e tot? Nu cumva Anton nu va mai putea iubi pe nimeni? Și acum, rudele. Mama și tata îi sugerează constant că ar vrea să apuce să-și îngrijească nepoții. Mătușa și unchii împărtășesc cu generozitate sfaturi și învățături. Și Elena, de fapt, s-a activat. Tot timpul îi aduce lui Anton câteva dintre prietenele ei, punându-le astfel pe verișorul ei într-o situație extrem de stânjenitoare. De ce face asta Elena? Ei bine, odată a recunoscut, deși Anton bănuia asta și înainte. O favoare pentru o favoare. Îți voi găsi o soție bună, decentă, nu ca fosta ta fifa din Moscova. Iar tu mă ajuți și tu mă prezinți cu cineva demn. Am nevoie de un om înstărit, care să mă iubească și să poată deveni tată pentru fiul meu. Anton a încercat să explice surorii că nu are nevoie de serviciile ei, că se descurcă singur. Dar, unde mai pui,
Elena nu se lăsa oprită. Mai ales că sora simțea aprobarea rudelor, care voiau cu orice preț să-i aranjeze soarta nepotului, fiului, nepoțelului. Anton, desigur, ar fi putut să pună capăt brusc tuturor acestea, dar iubea rudele, știa că și ele îl iubesc. Nu voia să-i supere și nici să strice relațiile cu oamenii apropiați. Așa că trebuia să suporte periodic discuții neplăcute și aceste întâlniri spontane, cum era cea de astăzi. Când Anton a văzut lângă Elena o tânără femeie, de aproximativ aceeași vârstă cu el, a înțeles imediat totul. Voia să se întoarcă și să plece. Dar sora lui l-a observat deja. A zâmbit, a început să fluture mâinile, atrăgând atenția la masa lor. Așa că Anton s-a apropiat. La început, chiar au început să discute despre pregătirile pentru jubileul mătușii. Apoi a început adevăratul meci de căsătorie. Elena făcea asta foarte des. Mai întâi, descria calitățile candidatei pentru inima și sufletul fratelui ei promițător, apoi dispărea sub un pretext oarecare pentru o lungă perioadă, pentru a le oferi viitorilor soți ocazia să se cunoască mai bine, să fie singuri. Acesta era întotdeauna un moment stânjenitor și apăsător. Angelina era o femeie simpatică, voia foarte mult să-i placă lui Anton. Se pare că Elena s-a străduit, a descris-o pe fratele ei ca pe un soț ideal, iar, desigur, prin standardele acestui oraș, Anton era cu adevărat un logodnic de invidiat. Cine știe, poate dacă Anton s-ar fi întâlnit cu Angelina undeva într-un bar sau club, totul ar fi decurs altfel. Dar era o constrângere, o senzație de a fi un premiu pe care Angelina voia să-l obțină cu orice preț. Privirile și zâmbetele semnificative ale Elena. Anton se simțea extrem de stânjenit. Din primele minute ale acestei întâlniri, voia să fugă, dar ei chiar păreau să discute detaliile petrecerii surpriză pe care Elena dorea să o organizeze pentru ruda lor comună cu Anton. Angelina propunea, de asemenea, idei și participa la planificare. A pleca imediat ar fi fost extrem de nepoliticos. Apoi, telefonul lui Anton a sunat. Era unul dintre colegii săi. Avea o întrebare de lucru, care s-a rezolvat în câteva minute. Dar Anton a făcut pe interesantul, spunând că are probleme la muncă, afaceri urgente care necesită prezența lui imediată. Această apelare a venit ca o mană cerească și s-a transformat într-un pretext prin care Anton, fără a ofensa niciuna dintre doamne, a plecat. Și acum se grăbea pe strada aglomerată, luminată de felinare și ghilande, spre parcarea unde își lăsase mașina. Totul era extrem de neplăcut și incomod. Femeile pe care Elena îi le prezenta îl priveau ca pe o șansă de a-și îmbunătăți nivelul de trai. Se simțea foarte bine acest lucru și părea foarte urât. Deseori, Anton dorea să plece în alt oraș, să se întoarcă la Moscova, unde nimeni nu-l cunoaște, și să o ia de la capăt. Dar tatăl său, boala lui, nu dispăruse. Anton avea grijă de părintele său, îl susținea, ajuta, găsea specialiști necesari, în general, își ținea mâna pe puls. Și, voind nevoind, Anton își amintea adesea de Ecaterina. Cu ea se simțea cu adevărat bine. Cu ea se simțea iubit, fericit, practic atotputernic. Ea îl îmbărbăta, îl umplea de energie și putere. Pentru ea, ar fi vrut să mute munții, iar această căldură care se răspândea în tot corpul său doar de la zâmbetul ei bâlând, a fost oare totul o minciună, sau Ecaterina simțea cu adevărat ceva pentru el? Anton nu știa răspunsul la această întrebare și înțelegea că acum nu va mai ști. Dar datorită Ecaterinei, Anton înțelegea ce înseamnă un sentiment adevărat și nu era acum de acord cu mai puțin. Parcarea nu era foarte aproape de cafeneaua unde Elena îi programase întâlnirea. Ce să faci? Centrul orașului. La o astfel de oră, rar poți găsi un loc liber acolo unde ai nevoie. Nicio problemă. O plimbare pe o astfel de vreme nu este un păcat. Este mijlocul lunii septembrie și încă este cald ca în vară. Chiar și acum, târziu, seara. Oamenii sunt îmbrăcați lejer și elegant. Aici, în centru, plutește întotdeauna o atmosferă festivă specială. Și totuși, Anton a decis să scurteze drumul. Știa cum. În adolescență, îi plăcea să se plimbe prin centru și a studiat fiecare colțișor. De atunci, puține s-au schimbat. Anton a intrat într-o arcadă între clădiri și s-a trezit într-o lume complet diferită. Foarte aproape era o stradă largă, festivă, plină de lume, luminată. Aici era întuneric și liniște, iar în general erau curți vechi și murdare, trotuare distruse. Un contrast uimitor. Bidonviluri în spatele unei fațade luxoase.
Un pas și te-ai trezit într-o altă lume. Trebuia să treacă câteva curți, să facă stânga, să traverseze o trecere îngustă între două clădiri, construite, probabil, încă înainte de Revoluție. Și atâte din nou pe strada centrală. Printre oameni eleganți, lumini strălucitoare. Acolo, în parcarea unde își lăsase mașina, Anton a văzut un loc familiar. Iată și curtea cunoscută, mai rămâne puțin până la ieșirea în lumea strălucitoare și frumoasă. În curțile întunecate, Anton nu a întâlnit pe nimeni, cu excepția unei pisici șchioape, care se potrivea foarte bine în acest peisaj. Dar în trecerea dintre clădiri, când mai rămânea foarte puțin până la ieșirea pe strada centrală, Anton a fost strigat pe nume. O voce feminină, puțin răgușită. Inima bărbatului s-a strâns în anticiparea a ceva extrem de neobișnuit. Era cu adevărat ciudat. Anton, așteaptă, unde te grăbești, ai timp să ajungi și în lumea de dincolo. Bărbatul s-a întors și a văzut o siluetă slabă, întunecată. O femeie. Era îmbrăcată destul de colorat. Un sacou scurt, o fustă lungă colorată, adidași prăfuiți cu talpă masivă, pe cap un batic, din care ieșea o împletitură lungă și groasă. Privind mai atent, Anton a realizat că în fața lui se află o țigancă. De unde știți cum mă cheamă? Țiganca s-a apropiat. Acum Anton putea să-i vadă fața. Era o femeie de vârstă medie. Ochii ei erau extraordinari. Imensi și negri, mai negri decât cea mai neagră întunecime. O întunecare cosmică. Ochi adânci, ca două lacuri. Nu puteai să-ți îndepărtezi privirea de la ei. Eu știu multe lucruri, a zâmbit țiganca. Nu te grăbi, nu te grăbi acolo. Ajutorul tău este necesar în altă parte. Despre ce vorbiți? Nu a înțeles Anton. Ești un om bun. Numai că nu ești foarte fericit acum, dar asta nu va dura mult. Dacă faci totul corect, soarta te va răsplăti generos. Trebuie să plec. De pe Anton parcă s-a ridicat o stare de amorțeală. A realizat brusc că nu vrea să audă ce îi spune țiganca. Și, în general, voia să fie cât mai departe de acel loc, de acel om ciudat. Probabil că este o escroacă. Așteaptă. Țiganca l-a prins pe Anton de mână, ceea ce era extrem de neplăcut. Stai, nu trebuie să mergi acolo acum. Înțelegi? Trebuie să fii în altă parte. Unde? Oare? Anton a decis că în fața lui nu era o escroacă, ci o nebună cu care mai bine nu se ceartă. Să spună unde trebuie să meargă și să-l lase în pace. După care Anton va putea, în sfârșit, să-și continue drumul. Sunt normală. Țiganca parcă i-a citit gândurile lui Anton. Nici eu nu aș vrea să văd și să știu toate acestea, dar văd și știu. Nu merge acolo. Nu merge la mașina ta. Trebuie să te grăbești, dar în direcția opusă. Unde? La restaurantul Imperial. Știi acel loc? Știi, desigur, văd din ochii tăi. Numai că trebuie să intri nu pe intrarea principală, ci dinspre curți. Asta e important. Înțelegi? Da, a dat din cap Anton. Bine, și trebuie să te grăbești. Mergi chiar acum. La parcare nu te duci. Da, bine, a fost din nou de acord Anton cu femeia ciudată. Probabil că această țigancă este bolnavă sau încearcă să-l atragă în vreo schemă a ei, să-l atragă undeva sau să-l pună într-o situație neplăcută. Nu era clar ce avea în minte. În orice caz, Anton, desigur, nu intenționa să meargă la restaurantul Imperial, deși acel loc era foarte aproape, la doar 10 minute de mers pe jos, chiar și la 5, dacă se grăbea. Văd că nu mă crezi, a zâmbit țiganca. Nu-i nimic, vei crede. Acum pot să te las. Acum vei înțelege singur. A spus asta, țiganca l-a lăsat pe Anton. Ei bine, la revedere, a dat din cap el femeii. Nu ne vom mai vedea. Nu va fi nicio întâlnire. I-a făcut cu mâna țiganca la revedere. A continuat să zâmbească. Derutat de întâlnirea ciudată, Anton a plecat mai departe. Mergea spre mașina lui. Iată-le din nou pe strada aglomerată și festivă. Îi vedea deja parcarea. Mașina lui era parcată aproape de ieșire. Un loc convenabil. Nimeni nu interzice, așa cum se întâmplă uneori aici, în centru. Și deodată. Asta s-a întâmplat atât de repede, încât Anton nu a apucat nici măcar să se teamă pentru mașina lui frumoasă. Din colț a ieșit cu o viteză enormă un SUV și a intrat direct în mașinile parcate. Lovitura principală a fost dată mașinii lui Anton. Din automobil nu a mai rămas nimic.
Toată partea din față era strivită, ca un plastilină moale. Totul a fost însoțit de sunete care aproape că i-au spart timpanul lui Anton. Scrâșnetul frânelor, zgomotul metalului, sunetul sticlei care se sparge. Cineva a strigat imediat. Oamenii au început să se agite. Doi bărbați încercau să-l scoată din SUV pe șofer, care fie era beat, fie a fost rănit în urma impactului. De undeva a început să iasă fum. Mai multe mașini au fost distruse. Dar lovitura principală a fost dată mașinii lui Anton. Bărbatul privea totul stând puțin mai departe. Și, treptat, a început să realizeze că ar fi trebuit să se afle în interiorul mașinii în momentul impactului, dacă nu ar fi fost această țigancă, care l-a oprit cu conversația ei ciudată. Anton nu ar fi reușit să plece încă, asta era sigur. Tocmai s-ar fi așezat în scaun, poate chiar ar fi pornit motorul. SUV-ul ar fi intrat în mașina lui exact în acel moment. Și, desigur, Anton nu ar fi avut nicio șansă de supraviețuire. Niciuna. La lumea de dincolo mai ai timp să ajungi. Se pare că exact așa a spus această țigancă. Asta era ceea ce avea în vedere. Nu cumva Anton s-a confruntat cu ceva în care nu a crezut niciodată, cu ceva mistic, inexplicabil? Ar trebui să se apropie de mașina lui, care a suferit atât de mult. Probabil că poliția, DPS-ul va sosi în curând. Anton era martor, nu doar victimă. Mărturia lui va fi cu siguranță utilă. Dar țiganca, care, și acum este complet clar, i-a salvat viața, i-a spus lui Anton să meargă la restaurantul Imperial. Se pare că ea a spus că cineva are nevoie de ajutorul lui. Așa pare. Și acum Anton nu mai avea motive să nu aibă încredere în această femeie cu împletitura lungă și ochii negri incredibili. Așa că Anton s-a întors și a intrat din nou în întunecata curte. Așa era cel mai rapid. Poate că o va întâlni din nou pe acea țigancă. O va întreba mai în detaliu ce trebuie să facă, pe cine să salveze. Dar țiganca nu era în curțile întunecate. Deși Anton se uita foarte atent în jur, sperând să o găsească. Voia să-i mulțumească acestei femei, măcar. Numai că țiganca a spus că nu se vor mai întâlni. Și nu s-au mai întâlnit. Se pare că această femeie nu greșește niciodată. Ce păcat că Anton nu a crezut imediat. Și nu a întrebat mai în detaliu ce trebuie să facă. Acum, se pare, va trebui să se descurce singur. Și iată restaurantul Imperial. O instituție respectabilă. Anton a mai fost aici de câteva ori. Ziua de naștere a unui coleg, o prânz de afaceri și așa mai departe, mai mergea din când în când să mănânce. Țiganca a spus clar, Anton trebuie să intre din altă parte, nu pe intrarea principală. Bărbatul a ocolit restaurantul pe lateral. Restaurantul se alătura unei clădiri vechi, o instituție administrativă. Această clădire se alătura, de asemenea, următoarei case. Se forma un zid surd. Dar Anton a reușit, în cele din urmă, să descopere o poartă care ducea în curțile interioare. Ele, așa cum era de așteptat, la o astfel de oră erau închise. Nu avea ce face. Anton a fost nevoit să-și amintească anii adolescenței, când, pentru a nu ocoli o curte lungă a școlii, el și prietenii să-i sărind adesea peste gard. Nimic complicat. S-a tras pe brațe, a aruncat-o picior, apoi pe celălalt. Cu colțul ochiului, Anton a observat cum trecătorii se uitau la el cu uimire. Nu-i păsa cum arăta. Și iată-le în curtea întunecată și liniștită. Nu mai fusese aici, dar înțelegea perfect în ce direcție trebuie să se îndrept. Din fericire, nu a suferit niciodată de crize de orientare. Țiganca spunea că trebuie să se grăbească. Vocea acelei femei părea că acum răsună în capul lui Anton. Grăbește-te, grăbește. Și Anton se grăbea, alergând cu o viteză ușoară, iluminându-și drumul cu lanterna de pe telefon. În jur era liniște și pustiu. Sunetele de pe strada centrală, elegantă, păreau că nu adorm niciodată, răsunau aici cumva amortizate, ca și cum ar veni de foarte departe. Anton acum se temea să nu piardă ceea ce era necesar, să nu vadă ceva important, ceea ce îi spusese țiganca. Și dacă cumva era deja prea târziu, în timp ce căuta cum să pătrundă aici. Anton era încă în stare de șoc. A văzut cum un SUV a dărâmat mașina lui. Mașina în care ar fi trebuit să fie stăpânul lui în acel moment. Imaginea apărea periodic în fața ochilor, făcându-i inima să se strângă de parcă o mână de gheață o strângea. Anton a scăpat ca prin minune. Și acum fugea prin aleile întunecate și pustii. Pentru ce?
Acest bărbat nici el nu știa. Atunci atenția lui Anton a fost atrasă de sunetele unei lupte. Era foarte aproape. Lovituri surde, un țipăt feminin stins, o înjurătură brutală de bărbat. Anton a accelerat pasul și în curând ochii lui au dat peste o scenă destul de neplăcută. Un bărbat de vârstă medie, scund, robust, îmbrăcat într-un costum strict, o ținea pe o fată. Ea se zbătea, dintr-un motiv oarecare nu striga după ajutor, dar se lupta cu furie și disperare. Numai că ce putea face această ființă fragilă împotriva bărbatului? Acesta o strângea tot mai tare, nepermițându-i să se miște, lipsind-o de libertate. Anton nu știa și nu putea ști ce s-a întâmplat între ei, dar înțelegea că nimeni, în nicio împrejurare, nu poate ține un alt om împotriva voinței sale. Mai ales când este vorba despre un bărbat și o femeie. În orice situație se poate găsi o altă soluție. Hei, ce faci? Las-o! A strigat Anton. El însuși s-a mirat de cât de puternic și hotărât a sunat vocea lui. Între timp, genunchii lui tremurau puțin după groaza trăită. A scăpat ca prin minune. Cu toate acestea, acum Anton nu se temea deloc. De agresivitatea imposibilă a acestui bărbat, nici de problemele potențiale pe care le-ar putea atrage atât de ușor în aleea întunecată. Pleacă de aici, nu te băga în treburile familiei, a răspuns bărbatul, continuând să o țină pe fată. Nu, salvează-mă, a implorat necunoscuta, te rog. Atâta disperare, atâta rugăciune era în vocea ei. Anton nu avea de gând să lase lucrurile așa. Desigur, el ar fi ajutat-o pe această fată, dar acest strigăt plângător de ajutor părea să-i ofere lui Anton puterea de a acționa. Anton a sărit la bărbat și l-a lovit direct în obraz. A pus toată puterea sa în lovitură. A ieșit exact cum trebuia. Bărbatul și-a desfăcut mâinile, a căzut pe pământ. Fata a scăpat din strânsoarea lui și s-a evaporat în întunericul curții. Obținând, în sfârșit, libertatea, ea a profitat imediat de aceasta și s-a grăbit să fugă departe de locul evenimentelor periculoase. Iar Anton? Anton a înțeles că nu putea evita o bătaie. Bărbatul furios s-a aruncat asupra lui. Anton la început s-a apărat pur și simplu. Acest om era evident mai slab și mult mai în vârstă decât el. Dar adversarul nu se dădea înapoi și Anton a fost nevoit să facă câteva atacuri pentru a-și arăta puterea. Bărbatul nu tăcea. Știi cine sunt eu. Acum ești terminat. Vei regreta că te-ai născut. Adversarul arunca amenințări. Părea furios și frustrat. Anton nu intra în dialog cu el, nu se distra, ca să nu piardă o lovitură. Se apăra și din când în când contraataca. Anton spera că fata a fugit deja la o distanță sigură și intenționa să dispară și el. Numai că bărbatul nu-i permitea să facă asta. Arunca amenințări și insulte, ataca. Părea foarte supărat și frustrat. Anton a stricat ceva, a încălcat planurile lui. Și acest om nu avea de gând să ierte ofensa. În plus, era și beat. Alcoolul nu-i permitea să privească obiectiv situația. Anton era mult mai puternic. Nu se știe cum s-ar fi terminat totul, dar în depărtare s-a auzit urletul unei sirene. Poliția, cel mai probabil. Probabil că fata nu a fugit, s-a ascuns undeva și a chemat poliția. Nu l-a abandonat pe salvatorul ei în necaz. Bărbatul, auzind acest sunet, a înjurat și a dispărut undeva în curți. Anton nu l-a urmărit. El nu înțelegea ce se întâmplă și pur și simplu mergea spre sunetul sirenei. Nu avea de ce să se teamă. Arina în acea seară plănuia să termine schimbul mai devreme. Trebuia să mai învețe câteva teme. Fata se pregătea pentru examene, căci urma să se înscrie din nou la facultate, doar că la o altă universitate. La restaurantul imperial lucra de mai bine de un an. Era o veterana în termeni locali. Munca ei mergea bine, se desfășura ușor. Ce să mai spunem, era o fată care știa să fie politică și atentă cu oamenii. Și mâinile ei erau din locul potrivit. Se descurca ușor printre mese cu tăvii pline de mâncare. În general, Arina era o chelneriță harnică și zâmbitoare. Iar uniforma pe ea, după cum spuneau colegii, îi stătea pur și simplu minunat. Totuși, Arina și-a dat seama de asta. A fost întotdeauna o fetiță frumoasă, apoi s-a transformat într-o tânără frumoasă, așa spuneau toți din jur. Înaltă, slabă, cu ochi mari, cu părul lung și strălucitor, de o culoare rară de in și cu sprâncene și gene întunecate, nu întâlnești adesea o astfel de combinație. Totuși,
Această înfățișare a jucat o farsă crudă cu ea. Arina atunci a început să se gândească pentru prima dată că frumusețea nu este întotdeauna un dar ceresc. Așa că s-a obișnuit să se apere de admiratori încă din tinerețe. Cu unii era suficient să facă doar aluzii. Și ei înțelegeau imediat totul. Altora le era necesar să le spună adevărul în față. A fost diferit. Dar ceea ce s-a întâmplat în mijlocul anului 3 de universitate i-a schimbat destinul și a făcut-o să se retragă în sine pentru mult timp. Dar nu a distrus-o complet. Acum Arina își revenise și era hotărâtă să o ia de la capăt. Arina provenea dintr-un sat mic, situat la 80 de kilometri de oraș. Mama, tata, 3 frați mai mici. O familie unită și puternică, dar deloc bogată. Arina a învățat întotdeauna bine și, cât se știe, visa să trăiască totuși în oraș. Părinții au susținut-o pe fiica lor în planurile și aspirațiile ei. Desigur, fiica, ești frumoasă, deșteaptă. Vei avea o viață fericită și confortabilă. Ce mult s-au înșelat! Acum Arina locuia într-un apartament închiriat într-un cartier nu prea favorabil al orașului. Și lucra uneori în mai multe schimburi pentru a se întreține, dar și pentru a economisi pentru viitor. Căci dacă va deveni din nou studentă, nu va putea lucra la capacitate maximă. O mare parte din timp va fi ocupată de studiu. Iar părinți? Ei bine, ce părinți? Nu mai pot să o ajute financiar. Uneori îi trimit produse din sat, pentru care le este foarte recunoscătoare. Asta e tot. În principiu, Arina era plătită bine la Imperial. Plus că vizitatorii nu o ocoleau cu bacșuri pe chelnerița harnică și pozitivă. A avut chiar și clienți obișnuiți, cu care a dezvoltat relații aproape de prietenie. Se putea trăi. Dar totuși, fata avea de înfruntat multe dificultăți. Și pregătirea pentru admiterea la universitate, și munca. Timpul pentru a se odihni și a se plimba aproape că nu mai rămânea. Totuși, ieșea din când în când cu prietenele, desigur, undeva. Viața personală. Despre asta Marina nu se gândea încă. Pur și simplu nu avea timp. Relații. În ele trebuie să investești. Și Arina nu dorea să devină o jucărie frumoasă pentru vreun tătic înstărit. Pur și simplu nu putea să treacă peste sine. Deși oferte au venit. Totul îi se părea dezgustător. Fata a decis ferm că mai întâi își va obține educația, se va pune pe picioare. Și nu ar trebui să se distragă cu romantism în această perioadă a vieții. Apoi, când va realiza ceva, atunci poate să se gândească și la viața personală. Desigur, era uneori trist că nu avea pe cineva alături, pe cineva drag, care să o înțeleagă, să o susțină, cu care să împărtășească evenimentele zilei. Uneori, Arina se uita cu jind la cuplurile îndrăgostite care se plimbau prin oraș. Și ea dorea asta. Mână în mână, priviri tandre, săruturi, îmbrățișări. Numai că Arina era sigură că toate acestea nu sunt încă pentru ea. Pur și simplu toți au începuturi diferite. Fetele studente de acasă, crescute în oraș și încă protejate de părinți, își pot permite întâlniri, romantism și aventuri, iar ea trebuie să muncească din greu pentru a ajunge măcar la punctul lor de plecare. Așa stăteau lucrurile. La început, totul părea să meargă foarte bine. Arina a terminat școala din sat cu diplomă roșie și medalie. O fată deșteaptă, mândria familiei și a profesorilor. Atunci, stând pe scenă în sala de festivități și ascultând discursul de felicitare al directoarei, era sigură că acum marea îi stă la picioare. Că acum va merge în oraș, se va înscrie fără probleme la universitate și va începe să cucerească lumea. Deșteaptă, frumoasă, hotărâtă, ambițioasă. Fata își făcea planuri îndrăznețe. Se gândea că în 5 ani va putea să-și aducă întreaga familie în oraș. Ca frații ei să aibă posibilitatea de a obține o educație bună, iar părinții, în sfârșit, să înțeleagă ce înseamnă să trăiești în confort și bunăstare. Acum, amintindu-se de sine, de cea veche, Arina doar zâmbea amar. O naivă fetiță din sat. Ce rău știa atunci despre viață? Arina, plină de speranțe și planuri, a plecat în oraș, a depus documentele la o universitate prestigioasă la Facultatea de Economie. Această specializare îi asocia cu bogăția în viitor. Și fata era convinsă că numele ei va fi pe primul loc în lista celor admiși. Totuși, având astfel de note mari la examene plus medalie de aur, în satul ei, cu siguranță, îi depășea pe ceilalți elei. Dar Arina a văzut numele ei aproape la final. A fost admisă la buget, ceea ce era principalul,
dar s-a dovedit că foarte mulți au avut note mai mari decât ea. Aproape toți din grupă, dacă să fim complet cinstiți. Asta a supărat-o puțin pe fată. Și totuși, a reușit, a fost admisă. Părinții i-au închiriat un apartament pentru un an. Casa era situată aproape de universitate, așa că nici măcar nu trebuia să se înghesuie în autobuzul plin dimineața. Mama și tata au fost nevoiți să se îndatoreze pentru a-i asigura fiicei lor un acoperiș deasupra capului. Dar, după cum au spus ei, erau dispuși să facă orice pentru ca Arina să scape din sat și să realizeze ceva mai mult decât mama și tata ei. Fata a apreciat foarte mult acest gest al celor dragi. Dorința de a reuși și de a-i ajuta s-a intensificat. Înțelegea cât de greu le era părinților din punct de vedere financiar. Și abia reușeau să se descurce, iar acum mai era și chiria apartamentului pentru fiica lor plus o sumă mică lunar pentru trai în oraș. Arina se gândea că în curând va începe să primească bursă. Era cea mai bună elevă din școala lor din sat. Și aici, la universitate, plănuia să devină și ea o elevă de nota 10. Dar nu a fost așa. Imediat s-a dovedit cât de mult îi lipsește Arinei nivelul colegilor ei. Aceștia rezolvau probleme matematice complexe ca pe nuci, știau de undeva modele economice, vorbeau fluent engleza, iar Rina era departe de ei. Fata a realizat că nivelul educației din școala lor din sat era foarte diferit de ceea ce ofereau gimnaziile și liceele din oraș. Și a început să muncească din greu. Arina trăia practic în biblioteci, făcând doar studiu. Nici o petrecere cu noi prieteni, întâlniri și chiar și seriale seara. Studiu, studiu și iar studiu. Și totuși, în ciuda acestor eforturi, la prima sesiune fata a trecut cu greu cu nota 3. Desigur, nu era vorba de vreo bursă, dar măcar nu a fost exmatriculată. Acum Arina era fericită și de asta. Fata a studiat intens. Rezultatele de la un semestru la altul au devenit din ce în ce mai bune. La anul 2 a început chiar să primească bursă. În sfârșit. Nu cea mai mare, totuși nu a reușit să devină o elevă de nota 10, dar măcar ceva. Acești bani nu erau deloc de prisos. Iar la anul 3 a început acest curs, Geografia economică. O preda Maxim Petrovici, un profesor de vreo 37 de ani. Stilat, bine făcut, mereu mirosind a parfumuri scumpe de bărbați, mereu îmbrăcat la modă, de calitate. Din punct de vedere fizic nu strălucea. Era scund, robust, cu ochi mici, buze subțiri, cu o zonă de chelie în formare. Și totuși, Maxim Petrovici a lăsat o impresie asupra fetelor din grupa Arinei. Ele se comportau pe parcursul lecțiilor și seminariilor sale într-un mod special, astfel încât să-i atragă atenția cu orice preț. Arinei îi se părea amuzant să observe totul. Maxim Petrovici avea o privire specială. Când se uita la un student, mai exact, la o studentă, părea că în lume pentru el în acel moment nu există nimic mai interesant decât ea. Avea o voce joasă cu o ușoară răgușeală, vorbea încet și măsurat. Era foarte plăcut să asculți un discurs bine structurat. Maxim Petrovici preda bine, nu se pierdea în detalii inutile, informația era prezentată clar și concis. Arinei îi plăceau astfel de profesori. Despre Maxim Petrovici circulau zvonuri în universitate că ar fi un cuceritor, care aventuri cu studentele, deși era căsătorit de mult. Uneori chiar le propunea studentele frumoase să le pună un examen sau o notă bună la examen în schimbul unor servicii personale. Arina nu credea aceste povești. Ea a văzut cum se uitau colegele ei la Maxim Petrovici, cât de mult își doreau atenția lui. O compătimea puțin pe profesor. Ei bine, nu era vina lui că era atât de carismatic. Iar fetele doar voiau să șoptească despre cineva care le stârnea interesul. Maxim Petrovici este un profesor minunat. Părea Arinei o victimă a limbilor ascuțite ale femeilor, până când s-a confruntat personal cu el. Asta s-a întâmplat după o consultație care a avut loc cu o zi înainte de examen. Maxim Petrovici, ca de obicei, a trecut rapid și informativ prin toate subiectele, a răspuns întrebărilor studenților, iar apoi a rugat-o pe Arina să rămână puțin. Fata s-a gândit că, poate, profesorul îi va da 5 pentru examenul de mâine, pentru că nu a lipsit de la nicio lecție a lui. Și la testele de control avea note de 5. Dar Arina s-a înșelat foarte mult. Maxim Petrovici a rugat-o pe studentă să se așeze lângă el, i-a zâmbit foarte prietenos și i-a propus să meargă împreună seara la film. Arina s-a simțit ca și cum ar fi fost stropită cu apă rece. Își amintea imediat toate poveștile despre Maxim Petrovici, despre cum are aventuri cu studentele. Și privirea lui, interesată, studiată,
a încetat să mai pară plăcută. Cel mai important, Arina nu observase niciodată o atenție specială din partea lui. Mai degrabă, ar fi putut să creadă că Maxim Petrovici ar fi pus ochii pe Lidia sau pe Agata. Aceasta îi făcea cu ochiul profesorului pe parcursul întregii lecții. Dar Arina stătea mai liniștită decât apa, mai jos decât iarba. Învăța bine, predând toate testele la timp. Te-am speriat? Mai degrabă, te-am surprins. De ce? Ești o fată foarte frumoasă, cea mai frumoasă din acest curs. Ce să mai spun, din întreaga universitate. Când te-am văzut, mi-am pierdut liniștea. Chiar și în visele mele apare. Îți dai seama? De mult nu mi s-a mai întâmplat așa ceva. Arina tăcea. Pur și simplu nu știa ce să spună. Recunoașterea profesorului o speria din ce în ce mai mult. Iar el continua. Încă nu înțelegi cât de frumoasă ești. Natura ți-a făcut un dar neprețuit, o înfățișare uimitoare. Băieții de vârsta ta nu o vor aprecia pe deplin. Iar eu pot să-ți ofer ceea ce meriți. Nu știu ce să spun. Ești și modestă. A zâmbit Maxim Petrovici și a dat la o parte o șuviță de păr blond de pe fața Arinei. Fata s-a simțit ca și cum ar fi fost lovită de un curent electric. S-a retras instinctiv de la bărbat. Acesta a ținut-o ușor de încheietura mâinii. Înțeleg, pare ciudat. Ai 21 de ani. Eu sunt mai mare cu 15 ani. Dar așa e mai bine. Un bărbat experimentat, realizat. E mai bine decât un băiat plângăcios. Ai pe cineva, nu? O fată frumoasă ca tine nu poate să nu aibă pe nimeni. Este vreun student? De aceea te gândești acum, nu? Dar ce zici de soția ta? Arina știa că Maxim Petrovici are o soție și 3 copii. Da, el nu ascundea în mod special acest fapt. Pe degetul lui strălucea un inel de logodnă din aur. Ei bine, ce soție? Noi trăim de mult timp ca parteneri. Avem o afacere comună, ne creștem copiii. În rest, fiecare dintre noi are o viață personală. Mâna lui Maxim Petrovici s-a așezat pe umărul Arinei. Fata simțea că este greșit, că așa nu ar trebui să fie, dar, spre propria ei surprindere, îi plăcea. Maxim Petrovici se uita la ea, vorbea cu pasiune, promitea multe lucruri frumoase. Vom merge la film, apoi te voi duce la restaurant. Am rezervat deja o masă într-un loc care merită o asemenea regină. Apoi, dacă vrei, putem să ne plimbăm prin magazine. Acum sunt reduceri în buticuri. Aș fi bucuros să-ți cumpăr ceva. O rochie frumoasă, care să-ți pună în valoare frumusețea naturală. Aceste cuvinte au trezit-o pe Arina. El vrea să cumpere nu o rochie. Nu, el vrea să o cumpere pe ea. Nu, să devină încă o amantă a unui profesor cuceritor, asta cu siguranță nu își dorea. Arina s-a retras hotărât de la Maxim Petrovici. Acesta a privit-o cu o oarecare surprindere. Ei bine, atunci, la ce oră să te iau și unde? Nu, a clătinat din cap Arina. Îmi pare rău, dar nu pot, nu vreau. Te rog, nu mai veni după mine. Adică nu? Nu. Poate te mai gândești puțin? Și mâine îmi dai un răspuns. Îți las numărul meu. Nu, a declarat Arina cu hotărâre. Trebuie să plec. Îmi pare rău. La revedere. Arina a ieșit pe ușă cu inima bătându-i puternic. S-a liniștit abia acasă. A plâns puțin din cauza tensiunii care acum începea să scadă. Gândul că mâine va trebui să-l reîntâlnească pe Maxim Petrovici la examen nu îi făcea bine, dar nu avea ce face. Arina, desigur, prezicea problemele pe care le-ar putea crea profesorul respins, dar că el o va ataca atât de deschis, fata nu putea să se gândească. Arina a răspuns impecabil la întrebările din bilet. Era bine pregătită pentru examen, dar Maxim Petrovici a început să pună întrebări suplimentare. De fapt, nu a întrebat nimic în afară de subiectul pe care l-a primit Arina. Dar întrebările erau atât de specializate și capcane, încât studenta harnică nu găsea răspunsul. În cele din urmă, Maxim Petrovici a întrebat despre ceea ce îl interesa cel mai mult. Arina, ești în afara subiectului și nu pot să-ți evaluez răspunsurile nici măcar satisfăcător. Dar ai o șansă. Spune-mi, ești pregătită să te întâlnești cu mine astăzi? Arina a clătinat din cap negativ. O urăște acum pe acest om. Nu mai părea nici deștept, nici carismatic, nici vesel. Fata își ținea cu greu lacrimile. Ei bine, atunci îți spun un neacceptat,
A ridicat din numeri Maxim Petrovici. După vacanțele de anul nou, Arina a avut o reexaminare. Nu a încheiat sesiunea, căci Maxim Petrovici i-a pus un neacceptat la disciplina lui. Așa că nu o puteau promova la semestrul următor fără o reexaminare. Arina nu s-a pregătit în mod special. Știa că, în afară de Maxim Petrovici, nu are pe nimeni care să ia examenul. El era singurul care preda geografia economică în toată universitatea. Și acest om, desigur, nu va asculta răspunsurile ei. Îi interesa cu totul altceva. Arina bănuia că refuzul ei a alimentat și mai mult interesul lui Maxim Petrovici. Și acum vrea să obțină această întâlnire cu orice preț, prin orice mijloace. Arina nu avea altă opțiune, fie să devină amanta lui, fie să fie exmatriculată din universitate. Spune-i că ești de acord cu întâlnirea, îi sugera prietena Irina. Îți va pune nota și gata, ești liberă. Dar Arina știa că în timpul studiilor se va întâlni din nou cu Maxim Petrovici. El va preda câteva discipline la anul 4 și 5. Așa că soluția propusă de Irina nu era deloc o soluție. Căci câte fete sunt în jur care se uită la profesorul fermecător. Iată, aceleași Lidia și Agata îl urmăresc. Și alte admiratoare sunt destule. De ce ar vrea el tocmai pe ea, tocmai pe Arina? A se plânge cuiva nu era o opțiune. Poate, desigur, să meargă la rector, dar, pe de o parte, ce dovezi are Arina? Poate că este o studentă respinsă care vorbește de rău un profesor cinstit? Iar pe de altă parte, cu siguranță, în decanat toți știu despre Maxim Petrovici. Nu poate fi să nu știe. Și dacă nu fac nimic, înseamnă că toți sunt mulțumiți de cum decurg lucrurile. Și Arina nu are ce căuta la administrația universității cu plângerile ei, neîntărite de nimic, în afară de cuvintele ei. În general, Arina nu a reușit să încheie sesiunea, a fost exmatriculată. Nu a dorit să se întoarcă în sat. S-a angajat la muncă, a devenit chelneriță la Imperial și a început, așa cum s-ar spune, o nouă viață. Arina a fost mult timp în confuzie. Toate planurile ei s-au prăbușit brusc. Frumusețea, dată ei de natură, s-a întors împotriva ei. Apoi fata a înțeles. Va aștepta un an, apoi se va înscrie din nou, dar acum la o altă universitate, unde nu este Maxim Petrovici. Îi părea rău de anii pierduți de studiu, desigur, dar nu avea de gând să renunțe la planurile sale. Arina a muncit atât de mult pentru a fi admisă, a muncit atât de mult pentru a trece de la un an la altul. Oare totul a fost în zadar? Nu, desigur. Arina nu va lăsa circumstanțele să o doboare, nu va permite unui incident neplăcut să-i șteargă viața. Arina lucra la restaurant și se ocupa de autoeducație. A studiat cursuri gratuite de economie, a citit manuale. Ea intenționa să devină specialist de înaltă calitate, pe care îl apreciază pentru calitățile profesionale, nu pentru aspectul exterior plăcut. Ca nimeni altcineva, absolut nimeni să nu poată să se comporte cu ea așa cum a făcut Maxim Petrovici. Apropo, Maxim Petrovici nu a dispărut din viața fetei pentru totdeauna. El a găsit-o pe rețelele sociale și periodic o invita pe Arina la întâlniri, umplând-o cu complimente rafinate, de parcă nu el ar fi fost vinovat de exmatricularea ei. Arina nici măcar nu răspundea, dar, pentru orice eventualitate, făcea capturi de ecran ale declarațiilor și propunerilor lui, cine știe, poate va fi util cândva. Maxim Petrovici scria destul de des. Uneori, era pur și simplu un strigăt al sufletului. Arina, mă gândesc doar la tine. Adorm și mă trezesc cu gândul la ochii tăi minunați și la părul tău de in. Mă doare că nu te mai văd în fiecare zi la universitate, așa cum era înainte. Ce am făcut? Arinei era scârbă să citească astfel de declarații, scrise, părea, de un bărbat care evident nu era în stare de ebrietate. Maxim Petrovici a făcut astfel încât să fie exmatriculată, iar acum scrie toate aceste mesaje pătrunzătoare. Îi este dor de ea, vezi tu. Orice amintire despre acest om era pentru Arina dezgustătoare, iar el continua să se facă simțit atât de des, ceea ce o apăsa pe fată. Și iată că în seara aceasta Maxim Petrovici a apărut în restaurantul lui Imperial, chiar în timpul schimbului Arinei. A fost o coincidență? Poate că nu. Oricum, el a văzut-o imediat. A observat-o printre celelalte chelnerițe. S-a fixat cu privirea. Observând omul cu care avea atât de multe asociații neplăcute, Arina a tresărit. O undă de fiori reci a trecut pe spatele ei. Aproape un an a trecut de când s-au văzut ultima dată, iar ea încă era frică și era scârbă că el era aproape, deși acum nu depindea de el.
Arina s-a înțeles cu Leșca, chelnerul și un vechi prieten, ca el să preia masa lui, iar ea să se ocupe de alți clienți. Fata încerca să se distragă cu munca, încerca să nu observe vizitatorul neplăcut, dar simțea constant privirea lui asupra ei. Maxim Petrovi. Arina se simțea stânjenită, incomod. Sperase foarte mult că Maxim Petrovici va pleca curând, mai ales că însoțitorul lui deja plătise nota și plecase. Dar el continua să stea, să observe. Când Arina a trecut pe lângă Maxim Petrovici, el a apucat-o de mână. Dur, brutal, strâns. De ce nu m-ai salutat? Mă displaceți, a răspuns Arina sincer. Cât de mult a visat să spună asta. Lăsați-mă, acum chem securitatea. Maxim Petrovici a zâmbit într-un mod neplăcut, dar totuși a lăsat-o să plece, clar nu dorea probleme cu securitatea. Arina a terminat schimbul și cu ușurare s-a dus în camera personalului pentru a se schimba înainte de a pleca. Maxim Petrovici încă stătea la masa lui. Nu avea de gând să plece. O urmărea, nu-i lua ochii de pe ea. De la această privire, fata se simțea speriată și incomod. Bărbatul era deja destul de îmbătat. Nu e de mirare, de când a plecat însoțitorul lui, el a băut deja mai multe pahare de vin. Departe de unul. Arina se temea cel mai mult că acum acest om, care a aflat unde lucrează, va apărea des aici, va implora din nou pentru o întâlnire, o va umple din nou cu complimente. Nu cumva va trebui din nou să renunțe la ceva important și necesar din cauza lui? Obsesia profesorului deja o speria pe Arina. El nu a uitat-o în acest an. Scria constant pe rețelele sociale. Și acum s-a prezentat personal. Asta seamănă cu hărțuirea. Numai că, probabil, poliția nu va accepta o plângere din partea ei. Pentru că, ei bine, omul nu face nimic condamnabil. Cine știe ce îi pare fetei tinere? O situație fără ieșire. Printr-o ieșire secundară, Arina a ieșit pe stradă. Era deja foarte întuneric. Aici, în spatele clădirii, în special. Niciun fel de felinar nu era aprins. Nimic. Aici, aproape, era un arc, iar prin el ieșirea pe strada principală a orașului. Acolo erau felinare, ghilande și o mulțime de oameni. Dar Arina nu a plecat departe. Lângă tomberoane, un om a atacat-o din spate, a apucat-o de mâini, le-a dus cu un gest brusc în spatele ei, a șoptit fierbinte la urechea ei o declarație și complimente cunoscute deja. Maxim Petrovici. El o urmărea, o pândea. Și acum era complet în puterea lui. O panică a cuprins-o pe Arina. Ea a înțeles deja. Fostul ei profesor nu era în regulă. Un om normal nu ar hărțui o fată care este evident împotriva avansurilor lui. În plus, el era și foarte beat. Iar în jur, nicio suflet. Strigă sau nu strigă, nimeni nu va auzi. Un gard surd, clădiri vechi și pustii. În sfârșit nimeni nu ne va deranja. Maxim Petrovici îi mângâia Arinei părul cu o mână liberă. Cu cealaltă mână o ținea strâns de coate. Fata a încercat să se elibereze. Nimic nu a ieșit. Atunci ea a dat din picioare cu toată puterea în bărbat. A nimerit direct în burta lui moale. Bărbatul a oftat, dar nu a slăbit strânsoarea. Cu mâna liberă, el i-a dat o palmă sonoră. Fata a oftat. Apoi a încercat totuși să ceară ajutor, deși înțelegea că în acel moment nu era nimeni în jur. Oamenii erau foarte aproape, dincolo de gardul surd, dar ei nu o vor auzi. Acolo era zgomot, acolo era lumină, acolo se auzea muzică, iar aici era complet la discreția lui Maxim Petrovici. Am așteptat atât de mult asta. Bărbatul a întors-o pe Arina spre el. Se părea că fata plângea, dar încă încerca să se elibereze. Doar că ce putea face împotriva unui bărbat atât de puternic și robust? Și atunci ajutorul a venit neașteptat. A fost cu adevărat uimitor. Un băiat, tânăr, puternic, sportiv. El l-a împins cu ușurință pe Maxim Petrovici de la Arina. Aceasta, simțind libertatea, nu a așteptat nicio secundă. A fugit. Din spate s-au auzit sunete de luptă, s-a iscat o bătaie. Acest om, băiatul necunoscut, el s-a aruncat să o salveze și acum era cu siguranță în pericol. Așa că Arina, în timp ce fugea, a început să cheme poliția. Arina și Anton, ținându-se de mâini, mergeau de-a lungul acelei ziduri, unde cu puțin timp în urmă avusese loc o întâlnire atât de uimitoare. Se zâmbeau unul altuia. Totul era așa cum visase Arina cândva. Mână în mână,
priviri bâlâânde, o înțelegere deplină. Anton atunci s-a aruncat să o ajute, fără să se gândească la consecințe. A văzut că fata era în pericol, dar nu a putut acționa altfel. Arina nu s-a panicat. A fugit la o distanță sigură, a chemat poliția. A așteptat autoritățile și le-a explicat totul. Anton a fost rănit atunci, dar nu prea grav. O zgârietură pe obraz, un vânăt pe coaste. Asta a fost, probabil, toate rănile. Maxim Petrovici a avut nasul spart și un dinte scos. Profesorul a vrut mai întâi să depună o plângere împotriva băiatului care, chipurile, s-ar fi năpustit asupra lui noaptea. Dar Arina era acolo, a văzut și a auzit totul. Ea a povestit cum au stat lucrurile de fapt. I s-a propus să depună o plângere împotriva lui Maxim Petrovici. Aici a fost utilă corespondența pe care Arina o salvase. Maxim Petrovici a încercat să se apere, asigurând că vor să-l defăimeze. Dar împotriva faptelor nu poți să te opui. Hărțuirea obsesivă pe rețelele sociale a fost anexată la dosar. Și înregistrarea de pe camerele de supraveghere din restaurant a jucat împotriva profesorului. Acolo se vedea cum el o fixa pe Arina cu privirea toată seara, iar odată chiar a apucat-o brutal de mână. Desigur, au fost utile și mărturiile lui Anton. Aflând că s-a deschis un dosar pe numele profesorului îmbelșugat de dragoste, câteva studente s-au hotărât în sfârșit să povestească despre ele. Desigur, Maxim Petrovici nu a presat doar-o pe Arina, nu a șantajat-o și nu a încercat doar să o convingă să iasă cu el. Dreptatea a triumfat, la care Arina aproape că nu mai spera. Anton și Arina, în cursul acelei povești de procese, s-au cunoscut mai bine și au realizat treptat că nu vor putea trăi unul fără altul. Anton a realizat că, în sfârșit, a întâlnit acea unică, cu care este gata să adoarmă și să se trezească împreună, să împărtășească toate necazurile și bucuriile. A găsit fata pentru care ar putea muta munții și ar putea aduce luna de pe cer. Arina a înțeles totul chiar mai devreme, practic din prima privire. Lângă Anton se simțea împăcată și fericită. Așa ceva nu mai trăise niciodată. Probabil, soarta ne-a adus împreună, a zâmbit Arina lui Anton. Ei stăteau chiar pe acea stradă unde a avut loc întâlnirea lor. Soarta avea o asistentă, a dat din cap Anton. Ar fi bine să o găsim, să-i mulțumim. Numai că țiganca a spus că nu ne vom mai întâlni. Asta înseamnă că așa va fi. Înseamnă că, într-adevăr, nu ne vom mai întâlni. Ce păcat! Cred că ea știe tot. Altfel nu ar putea fi.